Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală. Ce înseamnă asta? Nu are o limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau poate chiar atunci când apare în viața voastră. Ce trebuie să țineți cont, de ce anume trebuie să țineți cont? De faptul că totuși voi sunteți cei care vă construiți propriul viitor în urma deciziilor și alegerilor pe care voi le faceți. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Balanță. Desigur, această lectură o puteți completa vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală. Lămurite toate aceste aspecte, haideți să vedem ce mesaje, ce sfaturi, ce energii vin în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce gândiți, de ce vă doriți și de ce simțiți. Să vedem ce vine pentru dragii mei din Balanță în următoarea perioadă. Pentru voi, dragilor, avem următoarele numere care pot simboliza, pot avea o semnificație aparte pentru fiecare dintre voi. Și avem numărul 14, 36, 29, 5, 9 și 11. Ca și mesaj al acestui oracol al înțelepciunii, avem un moment de sinceritate. Să te riști, să ai un moment de sinceritate, să respiri adânc și să îți iei curajul să spui un adevăr. Să spui poate vis-a-vis de o anumită problemă, de o anumită situație în care poate ai tăcut prea mult, în care poate simți nevoia să te eliberezi de un lucru care practic de o minciună, da? Pentru că în momentul în care vrei să spui un adevăr, e clar că probabil că s-a mers prea mult timp într-o minciună, în ceva care nu a avut nimic de văzut, poate chiar cu realitatea însăși. Așa că sunteți într-un moment în care, cel puțin în următoarea perioadă, vreți să vă riscați să spuneți ceea ce simțiți, să spuneți un adevăr și după care să puteți răsufla cumva ușurați. Vă implică strict pe voi, da? Să spui un adevăr. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și să vedem ce energii, ce sfaturi, ce mesaje vin pentru voi, dragilor din Balanță, în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură, în funcție de ce simțiți, de ce gândiți sau de ce vă doriți. Să vedem. Să vedem care este situația actuală sau care este energia voastră. Energia voastră este a unui 10 de monede. Apare un interes probabil în acest moment relaționat poate cu vreo moștenire, în mare parte este legat de bani. E posibil să existe un interes vis-a-vis de o relație care implică anumite interese materiale, cum de asemenea este
o energie în care vreți să obțineți o stabilitate din punct de vedere financiar pe o lungă perioadă de timp. Ce vă poate bloca sau ce vă poate ajuta? Avem carul. Carul care vine și cu zodia rac. Poate să fie, nu știu, vreun ascendent, poate să fie, să reprezinte această zodie un aspect astral important pentru voi din harta voastră natală, sau pur și simplu vine cu această grabă care strică treaba. Ce vă poate împiedica să vă atingeți acest scop, să vă atingeți acest cel, este tocmai graba. Faptul că puteți să fiți un pic imprudenți și să încercați să grăbiți lucrurile mai mult decât ar trebui. Chiar dacă există multă hotărâre, chiar dacă există poate o voință foarte puternică, totuși trebuie ca lucrurile să meargă într-un anumit ritm. Da? Este un factor important și care poate juca un pic contra voastră pentru această situație. De asemenea, nu știu, poate că unii dintre voi își doresc, așteaptă poate o anumită sumă de bani, nu știu, pentru a achiziționa ceva important pentru voi. Lucrul ăsta se poate bloca sau se poate întârzia, cum am mai spus, dacă se grăbesc lucrurile mai mult decât este necesar. Cumva trebuie să lăsați, e adevărat, este foarte bine că sunteți hotărâți, este foarte bine că sunteți, cum să spun eu, acolo, focusați, dar totuși lăsați ca lucrurile cumva să meargă în ritmul lor. Prezentul. Prezentul vine cu 8 de cupe. Un moment în care pur și simplu ori sunteți în acest moment, aveți o ușoară decepție, că lucrurile nu ies așa cum vreți voi sau că nu obțineți ceea ce voi vă doriți. Sau poate sunteți într-un moment în care încercați să vă îndepărtați de o anumită situație din viața voastră, tocmai pentru a nu distruge totul. Da? Pentru că se poate întâmpla să ai, cel puțin pe partea asta sentimentală, să simți că ai de toate, dar totuși parcă să-ți lipsească ceva și acel ceva să fie de mare importanță pentru voi. Pentru alții acest 8 de cupe poate simboliza nevoia de siguranță. Nevoia de siguranță și de a încerca să lași în urmă ceva care nu te mai mulțumește. Sau pentru care tu ai investit foarte mult, ai dat foarte mult și nu ai primit mai nimic sau deloc la schimb, da? Sau prea puțin. Cert este că sunteți într-o energie de abandon, de a abandona ceva care voi simțiți că nu vă mai folosește. Trecutul foarte îndepărtat sau trecutul îndepărtat vine cu un 4 de bâte de această dată. Se pare că într-un trecut mai îndepărtat ați avut parte de stabilitate, ați avut parte de poate anumite celebrări, ați reușit cumva să treceți peste anumite momente grele, ați avut anumite situații care să vă ajute să reparați, ca să zic așa, cum să spun eu, capitole un pic care aveau nevoie să fie un pic vindecate, poate cu ajutorul familiei, cu ajutorul prietenilor. Cert este că a existat o anumită stabilitate. Unii poate chiar ați avut parte și de o schimbare de locație. Sau în sfârșit ați reușit să găsiți un loc al vostru. Ceea ce nu este rău deloc. În schimb, în trecutul recent, mult mai încoace, avem un rege de spade, influența unor zodii de aer, la fel ca și voi, balanță, gemeni, vărsător, poate foarte bine să vă reprezinte pe voi și faptul că în ultima perioadă, da, într-un trecut recent, v-ați ținut foarte bine emoțiile controlate, ați fost foarte serioși, ați încercat să faceți lucrurile cât mai drept, ați încercat ca în deciziile și alegerile pe care voi le-ați făcut, sentimentele să nu vă influențeze, ați fost foarte fermi, foarte hotărâți și lucrul ăsta e posibil să vă fie adus și anumite antipatii din partea celorlalți,
Cert este că ați vrut să vă impuneți punctul de vedere. Da, ați vrut să vă impuneți punctul de vedere și în așa fel încât poate să puneți anumite limite unor persoane, unor energii. Poate chiar ați fost, să zic așa, un pic prea excesivi, nu? Și nu prea ați ținut cont neapărat, nu neapărat de sentimentele voastre, cât poate nici de sentimentele celorlalți. Cumva ați zis, domne, ori în căruță, ori în teleguță. Acum, dacă voi nu aveți nicio legătură cu... Dacă nu sunteți voi, mă refer, sau nu aveți niciun ascendent într-o altă zodie de aer, vorbind la modul general, trecutul recent vine cu niște decizii legate poate de vreun avocat, de vreun contabil. De ce? Pentru că ori ați avut, cum să spun eu, ceva de văzut cu un personaj care să vă cam deranjeze. Că a fost un șef, că a fost un coleg, a fost cineva care nu prea a pus preț pe problemele voastre personale și poate a fost nevoie să acționați, ca să zic așa, și să luați legătura, cum am mai spus, ori cu vreun avocat, ori dacă au fost ceva probleme pe parte financiară cu vreun contabil, în așa fel încât soluțiile problemele să fie rezolvate cât mai rațional, cât mai logic și cumva nici să nu pierdeți timpul. Da, pentru că din câte văd eu aici, voi ați înțeles foarte bine care este situația și dacă au existat probleme atunci și ați văzut că sunt probleme care vă depășesc oarecum, posibil să fi cerut sfatul unei persoane concrete, unei persoane care se ocupa fix cu respectiva problemă. Haideți să vedem viitorul recent. Viitorul apropiat vine cu acest cavaler de cupe. Zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Desigur, poate avea o implicație mai specială dacă voi aveți în ascendent, lună, Venus, o zodie de apă, da, dintre cele trei, Rac, Pești sau Scorpion. În cazul acesta trebuie să vă spun că sunteți mult mai intuitivi. În viitorul apropiat e posibil să luați o decizie mai mult intuitiv, fără să mai folosiți de data aceasta foarte mult logica sau foarte mult rațiunea. Dar va fi o alegere totuși reușită și în acest caz în care voi poate aveți o legătură directă cu aceste zodii de apă, sunteți cumva, veți reuși să găsiți, posibil, să găsiți soluția unei probleme prin intermediul unui vis. Știu că pare un pic fantastic, dar se poate întâmpla. Se poate întâmpla și fac aici o mică paranteză, că mai mi-aduc și o aminte când dau cât de cât o situație de genul ăsta. Mi-aduc aminte, eram copil, eram la școala generală și chiar aveam o problemă la geometrie și seara cât mi-am bătut capul și cât am încercat să-i dau de cap, n-am reușit și tatăl meu, Dumnezeu să-l odihnească, a venit și mi-a zis: tată, bagă-te la somn, pentru că deja mă prinsese târziu și eram o perfecționistă, vreau să mă duc cu temele făcute. Și bagă-te la somn pentru că dimineața e să vezi că capul limpede și o să rezolv și nu știu ce. Vreau să vă spun că efectiv atât de absorbit am fost de problema aia, că efectiv dimineața cum am trezit, m-am pus direct, aveam caietele pe masă și am reușit să o rezolv, de stăteam și mă gândeam și eu cum o fi reușit. Dar efectiv m-am trezit din pat și fără să exagerez, fără să duc în derizoriu ceea ce vă spun acum, efectiv am găsit rezolvarea și într-o modalitate perfect, cum să spun eu, de o simplitate extraordinară, fără să mă chinui prea mult. Efectiv am visat cum trebuia să fac și ce desen trebuia să fac și ce calcule trebuia să duc la bun sfârșit. Așa că nu e de mirare, nu este ceva imposibil, chiar dacă sună de domeniul fantasticului, e posibil ca voi, cei care aveți legătură directă, da, cu harta voastră natală, cu aceste zodii de apă, să vă vină soluționarea unei probleme chiar și prin intermediul unui vis. Dacă vorbim de ceilalți care nu au nicio legătură cu aceste zodii de apă, putem vorbi de cineva care este îndrăgostit lulea și care va încerca să folosească
acele metode romantice de a vă cuceri. Este posibil ca această persoană, dacă nu vorbim de dragoste, să vorbim de o persoană specială care va fi foarte benefică pentru tine. Și care e posibil în viitorul apropiat să vă vină și o invitație. O invitație care să vă ajute de asemenea să găsiți, să rezolvați o problemă sau pur și simplu o invitație care să simbolizeze un început de relație foarte profundă. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ați învățat sau ce puteți voi învăța. Și avem un 2 de cupe. Puteți învăța că mai ales pe planul ăsta sentimental, că există atracție. Că și voi la rândul vostru puteți să atrageți, cum de asemenea, cum să spun eu, voi să atrageți și să fiți atrași de către cineva. Că există apreciere, că există valoare, că există echilibru, da? Indiferent de ce plan al vieții vorbim, că poate exista dragoste adevărată în relație, că poate exista o legătură pasională, o legătură emoțională care vine către voi. E ca pentru unii poate să fie o descoperire, pentru alții poate să fie o redescoperire a faptului că, dragii mei, pentru fiecare om există o pereche a lui. Și în momentul în care realizezi, în special cei care aveți o părere foarte proastă despre voi înșivă, pentru că am trăit de-a lungul vieții, credeți-mă, am o vârstă și am reușit de-a lungul vieții, de-a lungul timpului să văd persoane care, poate din punct de vedere al aspectului fizic, nu erau de pus în revista nu știu care, da? Dar aveau ceva important, aveau un suflet minunat, aveau alte calități care meritau iubite, care meritau să fie văzute și își găseau perechea. Și chiar am avut de-a lungul acestui an pe cineva, o doamnă, cred că, nu știu, undeva la 70 de ani, care nu mai visa vreodată să-și mai găsească pe cineva. A trăit probabil săraca femeie o perioadă destul de lungă de văduvie și la un moment dat chiar mi-a scris, zice, da, doamnă, să știți că ați avut dreptate. Zice, nu mă mai gândeam. Există, important este să vă puneți în valoare acele calități care vă pot scoate în evidență. Așa cum am văzut și la, cred că o zodie sau două, merită să vă spun și vouă și sunt sigură că mulți dintre voi cunoașteți acest proverb, că nu întotdeauna mărul frumos este bun, nu poate să fie și găunos. Da? Deci nu contează neapărat numai aspectul fizic și știu că mulți dintre voi poate o să-mi zică, domne, ce vorbești, bă, ai urât cu foamea, cine? O să râdeți. O să râdeți. Aveam o doamnă, că tot fac paranteză de la paranteză, dar uite, sunt provocat. Chiar aveam pe cineva, o femeie, acasă, în România. Vreau să vă spun că nu, dacă te uitai la ea, efectiv ziceai, domne, pe asta nu mai ia nici aia cu coasa, că se sperie. Ei, vreau să vă spun că am vârtit, cred că vreo 2-3. Clar, nu să vă gândiți acum că a luat vreun academician. Nu. Dar asta nu înseamnă că nu a avut șansa să fie cu cineva. Așa că ceea ce voi învățați în această perioadă, ca să mă reîntorc la lectura noastră, este că există iubire, există pasiune, există șanse să găsești ceea ce tu îți dorești să găsești, acea dragoste adevărată, mai ales pe planul ăsta sentimental, cum de asemenea există șanse să faci o conexiune, da? Pe planul profesional, da? Să ajungi la un, cum să spun eu, la ceva benefic pentru tine, da? Există un echilibru în tot și în toate. Mergem mai departe și haideți să vedem care este speranța voastră. Speranța voastră este în mare parte
să reușiți să aveți o stabilitate pe toate aspectele vieții, să aveți un progres, să vedeți că ceva se mișcă. Asta ar fi speranța voastră. Poate unii speră să-și extindă propria afacere sau să obțină nu știu ce avansare sau să obțină vreun post important sau să primească un răspuns pozitiv. Da? Și în felul ăsta să nu mai fie nevoie să aștepte sau poate să pur și simplu ca anumite probleme să se îndepărteze de voi, poate pe planul ăsta material sau pur și simplu alții au așteptări să facă planuri în comun poate cu perechea lor sau cei singuri, de exemplu, da? Sperați să socializați mai mult, să simțiți că trăiți, să simțiți că nu trece viața pe lângă voi degeaba, da? Și să cunoașteți persoane noi. Acum, eu trebuie să mai vă spun că sunt mari șanse ca aceste lucruri să devină cumva realitate și aici mare atenție că se leagă de următoarea carte. Următoarea carte care ne vorbește de ce trebuie să faci, care ar fi soluția ca acest lucru să se realizeze și trebuie să ieșiți din acest cerc negativ, să nu mai atrageți lucruri negative înspre voi. De ce? Mie acest 8 de spade, ca și sfat, da, ca și soluție, spune, domne, ieși din această zonă în care ai intrat, în care stai mereu te învârți în jurul aceleiași probleme și te gândești numai la rău, te gândești numai la situații negative și poate că ar fi mai bine cumva să reevaluezi situația care îți aduce această teamă, care te blochează, pentru că e posibil ca tu tocmai acest blocaj într-o situație rea, într-o relație rea, să te facă să nu mai vezi și lucruri pozitive, să vezi numai lucruri negative. Poți ajunge foarte bine la ceea ce tu speri să ai, dar trebuie să ieși din această bulă negativă în care ați intrat. Mergem mai departe și care ar fi rezumatul acestei lecturi? Un 7 de monede. Rezumatul acestei lecturi ne vorbește tare mult de simplu fapt că ar fi bine să nu mai pierzi timpul, să nu mai pierzi timpul în lucruri în care tu nu vezi rezultate, să nu mai pierzi timpul în a aștepta poate ceva care deja nu dă semne că ar merge într-o direcție bună. Poate că ar fi mai bine să încerci să faci o verificare, să faci o introspecție și să pui în balanță ce poate da rezultate bune și ce nu. Cum de asemenea, eu aș mai spune că lucrurile astea rele și toate necazurile care vă macină se pot termina, dragilor. Se pot termina. Și din asta voi puteți să ieșiți mult mai puternici și mult mai încrezători. Doar că trebuie să verifici și să pui anumite limite. Acolo unde este nevoie să vezi exact dacă se mai merită să investești timp, în primul rând timp și energie, în lucruri în care poate îți dai seama că nu vor avea un rezultat pozitiv pentru tine. Cum de asemenea acest 7 de monede ne poate vorbi pentru alții dintre voi și de răbdare. Răbdarea de a, mai ales pe partea asta a banilor, dacă ați investit undeva, lucrurile vor începe să dea roade, dar mai trebuie puțin tică răbdare. Și acum, pentru simplu fapt că este un tarot nou pe care eu l-am achiziționat pentru lecturile cu voi, dragilor, se numește Tarotul Chakrelor. Din câte văd eu aici, persistă foarte mult chakra sacrală, care ne vorbește foarte mult de verbul a simți. E zona umbilicală, da? Unde avem buricul și ne vorbește de creativitate, de sexualitate, de pasiune. Este asta îmi spune că lectura în sine este foarte mult legată de partea asta relațională, sentimentală, de necesitățile voastre, de dorințele voastre și de acea nevoie de, de a fi mai creativ, de a ieși cumva dintr-o rutină
care la un moment dat se pare că nu vă mai este benefică. De asemenea, avem și chakra rădăcina, da, în zona pelvisului, care ne vorbește de a avea, verbul a avea. Și acea energie vitală, acea energie internă, acea bază care susține cumva și care vă susține pe voi. În mare parte, cel puțin din punct de vedere al chakrelor, această lectură se referă foarte mult, în primul rând, la viața voastră sentimentală și la așteptările voastre și la nevoile pe care voi le aveți. Mai puțin este adevărat, avem, să zicem așa, un plan secund, chakra coroanei, da? Care ne vorbește de spiritualitate, de iluminare, de conexiune cu divinitatea și are verbul a ști, care nu este rău, să vrei să știi, să vrei să afli și să ceri ajutorul universului, divinității. Acum, fiecare în funcție de ce credință are, dar cumva avem nevoie, da? Încă din vechime, încă din epoci imemoriabile, avem această dorință de a cere sprijinul unei puteri supranaturale, mai presus de noi, care ne poate ajuta. Și se pare că și la voi apare cumva această nevoie, această alinare pe care ar putea să ți-o dea legătura asta, conexiunea cu divinitatea. Mergem mai departe și haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Balanță în această perioadă imediat următoare acestei lecturi. Care este mesajul important pentru dragii mei din Balanță? Și avem numărul 43 sau numărul 7. Curios? Nu e deloc curios. Numărul 7, care ne vorbește de numărul chakrelor. Numărul chakrelor și echilibru care trebuie să existe pentru fiecare chakră în parte. De asemenea, numărul 7 vorbește de înțelepciune, de divinitate, de o creștere spirituală, de acele binecuvântări de care avem nevoie de multe ori atunci când ne simțim răvășiți, când ne simțim la pământ. Este, de asemenea, numărul 7 vorbește de inteligență, de hotărâre, de o evaluare mult mai profundă a lucrurilor și în felul ăsta de a ne da seama, de a ne dezvolta acel simț de observație că poate ceva trebuie schimbat. Poate ceva trebuie schimbat. Și de asemenea ne vorbește și de intuiție. De intuiție și de faptul că sunt anumite vise, sunt anumite lucruri care la un moment dat pot deveni realitate. Mesajul în sine al acestei cărți ne vorbește de luna albastră. Luna albastră și de lucruri neașteptate care pot veni în viața voastră, dragii mei. Este vorba de multe ori se întâmplă ca, indiferent cât de bine ne planificăm, indiferent cât de bine ne punem la punct ideile, pot apărea lucruri neașteptate. E posibil ca o anumită persoană pe care voi poate nu ați mai văzut-o de multă vreme să apară în viața voastră. Sau pur și simplu să aveți parte, dacă nu vorbim de acest aspect, să aveți parte de niște surprize total neașteptate sau poate chiar de o dorință care în sfârșit devine realitate. Așa că nu e rău deloc, zic. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență, desigur vă mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de mine, alături de acest proiect minunat numit Tarot Flor de Loto, prin intermediul like-urilor, mesajelor voastre, distribuirilor și a faptului că vă abonați. De asemenea, invit pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și vă plac acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, că la fel ca și celelalte lucruri, sunt gratuite și un singur lucru aș putea să zic,
În plus, puteți să activați clopoțelul, este de asemenea gratuit și ăsta. Activați clopoțelul și în felul acesta YouTube vă va trimite notificări de fiecare dată când eu public lecturi noi. Eu vă doresc ca următoarea perioadă pentru voi să fie una cât mai înțeleaptă, în primul și în primul rând, cât mai înțeleaptă și cât mai plină de multă lumină în suflete și în gânduri. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume să aveți parte și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.